Salutare la un nou episod. Astăzi ne jucăm Speed Keyboard Escape Candy. Și hai să vedem dacă reușim să fac 200 de trofee. Eu sper că o să fac. Da. Și apropo, uitați-mi să zic, dați-vă acum un like și subscribe, vă rog. Eu chiar muncesc la videoclipurile astea, îmi pierd din timp. Ce de mesaj. Sorry, my friend, dar nu joc bine pe tastatură. Fugi. Bun. Putem să trec, da. Asta e acum. Trecem acum de astea. 1, 2. 1, 2, 3. Bun. Ok. Da, asta cam greu. Am trecut cam mereu. Repede. Mergem fița asta repezor. Asta și aici din ce văd este recomandat la level 35. De n-am 35 din păcate, așa că o să-mi iau 100 de vinuri. Așa, am 140, stai un pic, ia să vedem aici, 100, la 200 mă dă la ăsta, fac 2000, așa. Mai ne ducem, facem 200 și ceva, la urmă iar așa, Ok, nu știu cum omorât. Nu, era așa un de la 2. Nu merge. Bun, level 30, cred că pot să trec, da? Dar la de 35 level. Eu abia am 30. Nu, cam știu. Nu cam știu ce să fac. Asta să nu trec. Bă, mă rișc. Asta e. Mă rișc. Mamă! Da, greu, rău! Frate, cum m-a omorât? Nu, că m-am enervat. Doamne. Nu, mor. N-a murit fata aia? Nu. Așa, level 31, mă risc. Asta e, mor. Și dacă treci, pot să iau 200 de vinuri și fac 300 și ceva. Doamne, dă-mi răbdare. Nu, bun, am zis că cade în groapa. Nu, eu acum ajung până acum. Mă duc la a doua. Acum direct. Pau. Doamne. De data asta o să ajungem. De data asta presim că o să ajungem. La parcă aici, asta am un pic de frică la gropile astea. Ce tare ar fi să ajung acolo să mă rișc la alea, să nu mai au 100 de trofee și să mă omoare alea. Nu, că ajung acolo. Nu, am pierdut timp.
Cioa! Un pic mai tare merge balurile astea. Nu, dacă le ajung, nu. Așa. Să mai aștept sau să mă risc? Că dacă mă risc, mor ambele. O să mă risc. Sau să mă risc sau să nu mă risc. Hai bă, că mă risc. Mă risc. Asta e. O să mor, da? Mamă, deci la levelul următor chiar trec. Nu. Ok, mergi. Nu. Doamne. Îmi dau un respawn să-mi revin. Haide, bun, așa mai merge. Mamă, m-am obișnuit ca la rival să mâncați. Dar chiar s-a tot blocat. Chiar am... Ia! Sper că nu cad aici, nu? Ba da. Acum nici nu mă mai opresc. Poți să-ți revii sau nu? Da sau nu? Da. Și ce mă fac eu acum? Îi dau un reconnect. Poate mă bagă acum. Bun. Hai că am avut noroc. Bun. Mergem. Mă jură, deci am niște nervi. Bun. Nu știu dacă v-am zis, dați acum un like și subscribe, dar cred că v-am zis mai devreme. Hai repede. Ia, fiți atingi, că nu mai atinge fală. Da, merg mai repede ca va. Deci unde sunt? Pe linia asta. La level 34, chiar ajung la levelul 34. Haide, mai repede. Mama, am zis că am căzut. Tau. Nu! Gata, acum o să trec din alea. Tac, fugi! Bun. Păi să ce mă fac, mă? Așa. Nu. Fugi. Bun. Deci mă jură de dacă mai cad odată. Ciu. Deci, dar nu mai bine era când îmi rămânea blocat. Nu!
Păi și eu ce mă fac acum? Repede. Bun. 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 Aia a rămas blocat. Fix acum s-a dezblocat. Fix acum trebuia să se dezblocheze. Și am deblocat. Deci nu, eu acum dacă mă duc sub tea, cade. Uite că n-am. Bun, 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 bun. Iar unde avea reconnect. Nu. Nu, deci dacă mai mor... Nu. Îmi cer scuze, a durat un pic chiar. Nu. Vreau să închid eu, cred că da, uite că nu. Da, și dacă mai mor de multe ori, închid. Hai, repede. Repede. Dați un pic. Așa. Bun. Aștept, nu mă duc. Nu. Dacă am grăbit nivelul. Acum știu că pot să stric, dar ca să se închidă. Cicea. Păi și ce fac aici? Recomanda la... Îmi cer scuze, dar am prea mulți nervi. Da. Și da, trebuie să închid videoclipul, că am nervi. În următorul videoclip o să mai filmăm tot acest joc, poate nu mă mai enervez. Pa, pa!